Salut! Uite că astăzi avem ceva interesant pentru tine. Avem un interior nou-nouț pe care l-am finisat recent și am investit în trânsul foarte mult timp și resurse. Și pentru noi este unul deosebit, începând cu materialele de finisare care au fost folosite și terminând cu bugetul care a fost alocat. Deci, hai să mergem! Și primul lucru unde nimerim este antreul, căci asta văd toți oaspeții și proprietarii casei în primul rând. În cazul nostru nu este o încăpere mare, dar vă asigur că are totul necesar pentru a fi comodă. Și primul lucru pe care aș vrea să atrageți atenția este ușa de intrare. Și special pentru a proteja pereții de uzură, le-am placat cu o placă ceramică, înălțimea e de 2,40 și este o placă întreagă. Apoi avem o banchetă, iar și am proiectat-o astfel ca să fie loc liber de desubt să încapă câteva perechi de încălțăminte. Deasupra avem cuiere. Uneori poate să fie destul de încărcat vizual momentul acesta, dar vă asigur că pentru haina de zi cu zi pe care o folosiți este destul de practic să o iei deodată și să pleci. Și apropo, cuvântul practic în acest interior a fost menționat de sute de ori în timpul proiectării de clienți și toate deciziile, toate soluțiile care erau luate în acest interior erau trecute prin prisma acestui proiect. Mai departe avem ușa de intrare în baie și asta încerc să o explic la toți clienții că baia este prima încăpere care trebuie accesată după ce ai intrat în casă. Baia era concepută ca un element de wow și când intri îți creează impresie de un local. Așa și era ideea. Avem un blat mare cu o chiuvetă incorporată. A fost executată după desenele noastre și nu se vede nimic, niciun element de scurgere. Așa era, pentru a face cât mai practic iarăși și exploatarea. Avem o oglindă mare cu iluminare. Dar pe lângă iluminarea artificială care o avem, există și o fereastră. Și o să observați că toate băile din această casă sunt cu fereastră. Dă mult mai multă valoare și când intri într-o încăpere cu fereastră, ți e mult mai plăcut să te afli întrânsă. Și direct din baia aceasta, din spațiul acesta pe care îl percepem ca un antreu, avem două uși, care prima dintre însele duce într-o încăpere dedicată doar vaselor sanitare, obiectelor sanitare. Și avem un vas de closet, avem un bideu și un pisoar. Pentru proprietar era foarte important ca în toate băile să fie prezent pisoarul, căci iarăși este o chestie destul de practică. Și următoarea ușă care o avem iarăși din spațiul dat este spațiul dedicat dușului. Da, dușul este scos într-o încăpere separată. Și iarăși, ceea ce o să observați în restul încăperilor, că nu avem sticlă în duș. Iarăși era dictat din cauza că este o chestie practică. Dacă știți cât e de nevoios să cureți mereu sticla asta de duș de la călcarul acesta din apă. Și atunci era important iarăși să facem ca dușul să fie walk-in, să manipulăm destul de bine cu spațiul. Și atunci avem așa un duș care iarăși este ascuns de vizual, de privirile oaspeților, dar totodată ai o încăpere de care poți să te folosești liber. Un pic vreau să vă povestesc despre materialele de finisare pe care le-am folosit. La suprafața toată a parterului nu avem niciun perete tencuit. Toți pereții sunt placați cu ceva materiale ca să fie mai rezistente la uzură. Și avem plăcile ceramice, înălțimea de 2,40. Inițial, fiind spațiul înalt de 3 metri și jumătate, ne gândeam cum să facem ca prezența omului în acest spațiu să nu fie cumva deviată proporțional. Și atunci am încercat să facem așa un procedeu în care
am divizat spațiul pe înălțime. Și atunci avem panourile acestea împreună cu ușa la înălțime de 2,40 și veți observa că în restul spațiului se menține delimitarea aceasta. Și elementul acesta de îmbinare dintre placă, ușă și clinker cred că era cea mai sofisticată tehnic din toată casa. Avem uși Filomuro cu profil ascuns și profilul de aluminiu are o buză care este în mod normal destinată pentru finisarea peretelui, nu ci și pentru placarea cu placă. Și vă dați seama că pe întreaga înălțime de 2,40, placa fiind de 6 mm grosime, meșterii au scos-o la 2-3 mm ca să avem trecerea asta ideală dintre ușă și placă. Aceeași istorie am avut-o și cu clinkerul. Apropo, clinkerul este unul natural, este produs la o fabrică unde se produce cărămida și fiecare plăcuță este unicală. Și clinkerul are grosimea de 2,5 cm. Încă la etapa de lucrări, cu tencuială am scos peretele mai în față ca să-i dăm diferența asta de adâncime. Și meșterii iarăși au scos maximum din cărămidă ca să o readucă la câțiva milimetri ca iarăși trecerea să fie una ideală. Tot în antreu avem și un dulap pe lângă cuierile pe care le avem. Și dulapul este placat cu oglindă de sus până jos ca să creăm un efect de a mări spațiul. Și aici deja avem depozitarea pentru hainele de iarnă sau hainele iarăși pentru fiecare zi și plus încălțăminte și diferite accesorii. Din antreu nimerim în living și în primul rând suntem întâmpinați de scară. Scara este una deosebită. Structura metalică pe care se ține era inițial proiectată ca să facă parte din structura de rezistență a casei. Și, dacă sincer, era un pic complicat să o executăm din cauza că toate treptele, fiind din lemn, se așezau pe placa de metal care nu era ideal dreaptă și respectiv executorii au ajustat fiecare treaptă pentru ca să poată fi așezată ideal pe suprafața respectivă. Avem o balustradă din sticlă, era intenționat făcut ca iarăși să nu încărcăm spațiu, dat fapt că spațiul este plin cu diferite texturi, culori, am vrut ca să fie cât mai aerat și iarăși reflecțiile acestea de lumină de la sticlă dau un oarecare interes spațiului. Inițial vroiam să lăsăm fără mânerul acesta, dar totuși din punct de vedere practic este mult mai confortabil de a te folosi de dânsul dacă este mai masiv un pic din lemn. Apropo, nuanța treptelor și a lemnului este aceeași ca și ușile și ca și parchetul de la etaj, ca să nu avem divergențe dintre texturi. Tot aici aș vrea să vă povestesc despre întrerupătoare. Este un brand german, Jung, și ce îmi place anume la modelul dat este faptul că clapele ocupă aproape toată suprafața întrerupătorului, ceea ce face ca interacțiunea cu dânsul să fie destul de ușoară, nici nu trebuie să te uiți în mod normal, ești deja pregătit pentru ca să-l stingi sau aprinzi. Nimerim în zona canapelelor. În diferență de alte proiecte pe care le proiectăm, unde încercăm ca zona aceasta totuși să devină principală în spațiu, aici cumva ocupă un loc secundar. Și din cauza aceasta am încercat să o evidențiem cel puțin prin culoare. Dacă vorbim tot de culoare, atunci toate elementele din casă erau alese în modul în care să lucreze bine unul cu altul. Și atunci, de exemplu, când alegeam culoarea respectivă, eram deja cu careva mostre, de exemplu de cărămidă, de placă ceramică, de lemn, astfel ca toate să combine și să poată să joace împreună ca să creeze un interior fix. Canapeaua, deși nu este extensibilă din cauza că majoritatea
canapeelor extensibile arată mai puțin sau mai mult urât. Este și ea una deosebită. Este electrică de la producătorul italian Ego și oferă un confort adițional, anume când stai la televizor și are câteva poziții care le poți ajusta și la sigur îți găsești una potrivită anume pentru tine. Aș vrea un pic să vă vorbesc despre fereastră și nu atât despre fereastră cât despre pervazul și placarea pereților laterale. De obicei, în mod normal, folosim pervazuri, dar aici vroiam, atât cât fereastra este frumoasă și are o vedere spre grădină, am vrut să o accentuăm și atunci am folosit aceleași plăci ceramice, cum le-am folosit și în restul spațiilor, pe care le-am scos cu o buză de 1 cm pentru a nu avea intersecții dintre materiale. Și am placat toată suprafața în jurul ferestrelor și acum chiar poate fi folosită pentru ca un loc de șezut, de ce nu? Pe lângă asta, din cauza că avem înălțimea mare, am folosit draperii care sunt dirijate de la întrerupător și se deschid de la dânsul. Nu merge vorba atât de un smart home, din cauza că nu este dirijat dintr-un centru, ci pur și simplu de la un întrerupător special și cu un track care închide și deschide draperiile. Ca centru compozițional în spațiul dat este căminul. El se reprezintă în mod normal inima. Este un cămin la care am lucrat destul de mult, căci condițiile tehnice ale acestuia erau destul de complicate. Cu ușa aceasta care se ridică în sus, era nevoie să-l facem mai mare decât inițial l-am proiectat, însă spațiul oricum permite. Și pentru acei care cred că instalarea televizorului deasupra căminului cumva o să deterioreze însuși televizorul, atunci deja de un an de zile televizorul stă și este ok. Iarăși, din cauza că căminul este unul bun și sticla nu transmite căldură. În mod normal nu avem căldură în zona aceasta. Mai departe nimerim în zona principală din tot living-ul, este bucătărie. Și apropo, nu am menționat că casa asta are 3 bucătării full funcționale. Bucătăria respectivă este mai mult destinată pentru folosirea ei de zi cu zi. Avem totul necesar, da, este mare și cum v-am spus, putem să vedem același procedeu care l-am folosit și în antreu. Dat fapt că bucătăria este până în tavan, 3,4 m, am decis să o divizăm coloristic. Partea de jos este textura de lemn și mai sus avem culoarea neagră care dispare vizual din spațiu, dat fapt că avem placat blatul și peretele în spatele bucătăriei cu plăci ceramice. Avem 2 chiuvete mari, pentru ca să putem vasele de bucătărie să le spălăm destul de ușor. Iarăși, ca să nu stricăm aspectul vizual, deși dulapul se deschide în întregime, avem două fâșii ca să nu întrerupem această linie. La fel și cu mașina de spălat vase, care la fel are această dungă. Separat, vreau să vă atrag atenția la o chestie. Da, este un aspirator și avem 2 de acestea. Unul aici și unul aici. Este un aspirator centralizat care se află într-o cameră dedicată și atunci este foarte ușor să întreții toată zona aceasta doar dând gunoiul într-o parte sau în alta. Avem iarăși o plită pe gaz cu 5 ochiuri ca să încapă toate vasele destul de ușor. Inițial am proiectat ca dulapul să fie mai jos, da, doar că în urma întreținerei acestei bucătării s-a depistat că totuși, deși era calculat ca înălțimea să fie de 70 de centimetri, cum spune în carte,
însă căldura de la acest argaz era atât de mare cât era nevoie totuși să ridicăm hota mai sus. Hota este de 90 de centimetri ca să acopere tot spațiul de lucru. Și apropo, despre înălțimea bucătăriei, proprietarii sunt înalți și, de exemplu, pentru mine este un pic mai incomod să mă folosesc de zona aceasta, pentru mine este un pic înaltă și atunci bucătăria se proiectează pentru acel cine se folosește de această bucătărie. Colțurile acestea sunt folosite iarăși cu un mecanism special care spațiul îl face să fie folosit cu ușurință. În zona dată am dat fapt că era unica zonă unde am putea să amplasăm tehnica mai mare. Atunci avem două dulapuri de genul dat și un frigider side-by-side masiv. Iarăși, istoria cu frigiderele date. Toate frigiderele side-by-side au o adâncime de 70 de centimetri, 75 uneori, ceea ce inițial trebuie să fie luat în calcul și pentru platurile acestea, ca să avem o manevră ulterior, am decis să o facem de 80 de centimetri. Iarăși, chestia este destul de comodă din cauza că 60 de centimetri suntem limitați la locul acela, doar că când ai o suprafață mai mare e foarte ușor să-ți amplasezi toate condimentele, toate lucrurile adiționale ca să ai o bucătărie mult mai funcțională. Direct din bucătărie avem o ieșire care duce într-un loc foarte interesant. Haideți să vă arăt! Nimerim într-o terasă interioară și terasa are toate necesare pentru a fi un loc confortabil de a petrece timpul. Avem o baie dedicată, iarăși cu toate cele care au fost menționate și anterior. Avem spațiu tehnic și avem o a doua bucătărie despre care ți-am povestit și de data asta este mult mai profesionistă. Uite că avem o hotă mare de bucătărie, avem un grill dedicat. Și asta ca răspuns la acei clienți care mă întreabă, oare ce facem cu mirosurile de bucătărie? Păi, vezi, îți faci o a doua bucătărie într-un spațiu închis și rezolvi foarte bine problemele. Pe lângă grill mai avem și un aragaz, iarăși unul mare, profesionist, pentru vase mari. Avem aceleași materiale de finisare, avem aceeași placă ca blat, avem un mini frigider, avem încă o mașină de spălat dedicată și aceleași două chiuvete mari. Proprietarii nu sunt bucătari profesioniști, ci le place foarte mult să gătească și spațiul era conceput ca o bucătărie să fie pentru, iarăși, mâncarea pentru fiecare zi și spațiul de la terasă să fie ca un spațiu de petrecere, unde aș putea și să gătească bucate mai interesante sau care necesită alt utilaj. Și uite că spațiul este destinat pentru petrecere, avem o masă mare extensibilă. Am încercat totuși ca el să fie un pic diferit de spațiul interior în living prin niște culori și niște accente mai deosebite. Uite, am format pe pardosea un covor din teracotă care se combină, este dintre aceeași colecție ca și placa ceramică care am folosit-o în living și îmi place foarte mult această placă din cauza că textura ei este una deosebită, este o imitație de piatră și discul este foarte plăcut să mergi. Iarăși avem un alt tip de teracotă pe peretele din spatele bucătăriei, dar ele toate joacă același rol pentru ca să fie un interior unitar. Da, avem un spațiu moale, ca iarăși vara să poți să deschizi vitraliile și să poți foarte ușor să fii, fiind în interior, să fii tot atunci în exterior. Și am încercat ca spațiul să fie divers,
fie că e zona moale, fie că e spațiu pentru petreceri. Este diferit în orice situație. Și avem continuarea acelei bucătării din interior. Uite că a fost concepută ca bucatele, fiind gătite în living, în acea bucătărie, să fie ușor expuse aici și să poți să manipulezi cu spațiu. Și iarăși, pentru ca să ne protejăm de mirosuri sau de insecte vara, am proiectat un astfel de element care închide fereastra, doar că n-am vrut iarăși să fie greoi ca să-i facem o ramă, ca să-l facem ca o fereastră. L-am conceput așa, ca o sticlă glisantă care nu încarcă spațiul. La ferestrele din casa scării am folosit același procedeu cum ce am făcut și la parter. Le-am placat de jur împrejur cu o placă ceramică să fie mai rezistent în timp. Apropo, dat fapt că baia și livingul sunt vecine, tot peretele acesta a fost placat cu un strat de fonoizolare destul de gros, de 10 cm, și apoi a fost placat cu rigips și apoi deja placat cu placa ceramică și cu clinkerul. Și deși parterul este destul de mare, la etaj avem doar 2 dormitoare, căci toată casa este concepută pentru 3 persoane, 2 maturi și un copil. Prima cameră pe care o avem este camera adulților. Este un dormitor destul de spațios. Și având o formă pătrată, am decis ca totuși să ascundem o garderobă în spatele acestui perete improvizat, care servește ca dulap din partea garderobei și ca un perete decorativ din partea dormitorului. Am încercat să-i dăm un joc între suprafețe, ca iarăși seara, noaptea, când deja ești pe adormite, lumina aceasta să nu te deranjeze, doar să fii în fundal. Și din această încăpere avem acces la încă o garderobă dedicată și o baie personală. La etaj nimerim într-o garderobă. Această garderobă este dedicată mai mult părinților și direct din această garderobă avem acces în baie. Baia este una extraordinară și anume prin această placă ceramică pe care am ales-o. Este una deosebită. Restul pereților la fel sunt placați cu o placă ceramică, doar că are o textură și o factură atât de fină că pare că este o tencuială decorativă. Era special făcut ca să nu atragem mai multă atenție. Avem iarăși o cadă freestanding și un wc și un bideu. Și iarăși avem același duș cum l-am avut și la parter, doar că este un pic mai spațios, un pic mai mare. Și dat fapt că am dat înclinația spre scurgere, nu avem cum ca apa să nimerească în spațiul comun. Un al doilea dormitor care este la etaj este dormitorul copiilor. Și aș vrea să vă arăt că pentru exterior avem ușa cu furnir din lemn și pentru interior același furnir, dar deja l-am vopsit în culoarea încăperii, în culoarea mai deschisă, ca să fie mai plăcut. Este camera copiilor, este un băiețel de 6 ani și în mare parte i-am dat spațiu mai mult pentru joacă. Adică este un pat și restul este un dulap mare cu depozitare pentru haine, pentru jucării. Și ca și în cazul camerei părinților, iarăși camera aceasta este dedicată cu o baie anume pentru dânsul. Și în baia aceasta avem în mare parte același principiu cum și în restul băilor. Avem un duș dedicat și avem spațiu cu obiectele sanitare, wc-ul, bideu și pisoarul, doar că el este proiectat pentru viitor. Nu era niciun sens să-l amplasăm prea jos, din cauza că copilul crește foarte repede și atunci el este proiectat astfel că va lucra în câțiva ani. Dar în mare parte este o baie funcțională și este foarte bine când copilul își are propria baia lui. Și uite, la final aș vrea să vin cu un gând.
Da, poți să nu fii de acord cu soluțiile care s-au implementat, poți să nu fii de acord cu 3 bucătării, cu 4 băi, cu culori întunecate. Nu contează atât timp cât designul de interior trebuie să fie proiectat pentru acel cine va trăi în acest interior. Și atunci suntem foarte bucuroși când clienții noștri se implică în procesul de proiectare, căci doar atunci vei putea numi proiect casă. Și avem foarte multe ce să-ți povestim pe viitor și vom fi foarte recunoscători dacă ne poți da un share sau un subscribe. Dar până atunci, fiți pe fir!